Din partea noastră, uzina Iaia Production, împreună cu Dani Mocanu, dedicăm această melodie pentru faraonul de la Madrid, omul cu fapta, nu cu vorba, și pentru locotenenții lui, copiii lui, Canon, Ibican, Canena Love, și pentru nevasta lui. Avioane, rachete la toți de vaștă, să mor dacă v-ați ridicat la valoare mea, să vă fac cadou în tank, tot nu mă dărâmați. Așa că sfatul meu este să rămâneți parcă. Avioane, rachete la toți de vaștă, să mor dacă v-ați ridicat la valoare mea, să vă fac cadou în tank, tot nu mă dărâmați. Așa că sfatul meu este să rămâneți parcă. Vorbească de la mine, pleacă șmecheri, că dețin mult aur ca roșia montană, că la putere mare și în țară și în afară. În 2014 în toată România, vorbească de la mine, pleacă șmecheri, că dețin mult aur ca roșia montană, că la putere mare și în țară și în afară. Avioane, rachete la toți de vaștă, să mor dacă v-ați ridicat la valoare mea, să vă fac cadou în tank, tot nu mă dărâmați. Așa că sfatul meu este să rămâneți parcă. Avioane, rachete la toți de vaștă, să mor dacă v-ați ridicat la valoare mea, să vă fac cadou în tank, tot nu mă dărâmați. Așa că sfatul meu este să rămâneți parcă. Din Craiova, orașul șmecheriei, fac bani pe capul meu în capitala Spaniei. Dar înainte de toate, familia e lege, peste nevastă și copil nimeni nu va trece. Venit din Craiova, orașul șmecheriei, fac bani pe capul meu în capitala Spaniei. Dar înainte de toate, familia e lege, peste nevastă și copil nimeni nu va trece.